Da, l-ai învins! Nou Hot Wheels City Sharpe. Încearcă noua gamă de parfumuri din balsamurile Semana. Retrezește hainele tale la viață cu parfumuri fascinante ce te vor însoți pe tot parcursul zilei și vor rămâne alături de tine până seara, indiferent de durata ei. Semana. Fascinantă de dimineața până seara. O viață fără sensibilitate dentară spune nu sensibilității dentare cu Elmex Sensitive Professional. Formula sa îmbunătățită creează un strat mai bun de rezistență la acid pentru o calmare imediată și de durată a durerii. Nu sensibilității dentare cu Elmex Sensitive Professional. Maybelline New York. Noua mascara Firework. Aprinde scânteia. Impact 360 pentru genele tale. Perie Super Spark pentru alungire instantă și volum. Noua mascara Firework. Maybelline New York. Tu ai Kaufland Card. Pe 27 și 28 mai ai 30% reducere la toată categoria de jucării, 30% reducere la toată categoria de biscuiți, fursecuri și napolitane, cârnăciori de porc 500 de grame 9 lei 99, piersici 9 lei 99 kg și încă 16 produse la reducere prin Kaufland Card, pe care le găsești în revista digitală din aplicația Kaufland. Ea e Maria și savurează o napolitană Mai Moto. Ea nu știe că aceasta conține ulei de cocos și nu de palmier, dar asta nu contează. Maria nu știe nici că nu are coloranți artificiali, ci doar cacao. Nu știe că este o sursă de fibre și că Mai Moto este apreciată pe 5 continente. Dar, evident, nici asta nu contează, pentru că la final doar gustul contează. Și acesta este motoul nostru. Mai Moto. Gustul contează. Mama, uite cine a venit să ne ajute! Avem mii de idei. Am deja tot ce-mi trebuie. Cumpără orice produs la Dorna, smântână pentru gătit sau frișcă, înscrie bonul pe site, iar simplitatea în bucate îți aduce premii inspirate. La Dorna, ajutorul tău creativ în bucătărie. Hochland te inspiră în bucătărie. În timp ce afară, vremea e ca o rapsodie. Toate înfloresc și ce ușor răsare, te iubesc. Natura te încântă cu fiecare gust drag ție. Cu Hochland, dragostea e bucuria de a dărui bucurie. Hochland, bucuria gustului împreună. Cu ce să mă îmbrac? Chiar dacă aleg în ultimul moment, cu aparatul de cărcat vertical cu abur Philips cu capăt flexibil, netezesc rapid hainele. Sunt gata de plecare imediat pentru că am la îndemână o soluție comodă. Tu ce alegi să porți astăzi? Philips. Mareti, asezonate cu dărnicie pe o parte, dar cum gustul se simte cel mai bine pe limbă, aici apare marea dilemă. Cu mirodenile deasupra pentru un gust mai delicat sau invers pentru unul mai intens. Bruschete Mareti, două laturi ale gustului, ambele gustoase. La Kaufland sunt peste 2024 de produse mai ieftine decât în 2023. Cele mai bune prețuri în fiecare zi. Asta da misiunea Kaufland. Comparație făcută la data de 22 mai 2024. Kaufland. Merit să fiu cea mai bună versiune a mea. Pentru cei care mă privesc și admiră ceea ce fac. Pentru mine și cei pe care îi iubesc. De aceea folosesc Casting Creme Gloss de la L'Oréal Paris. Nuanța mea? 100. 400. 613. Colorarea fără amoniac care îmi dă încrederea de a străluci. Strălucesc de vitalitate, de încredere, de iubire. Strălucirea e la tine. Pentru că merităm! Pe 27 și 28 mai la Kaufland, România știe să gătească cu Ca Clasic, zahăr alb 1 kg 3 lei 65, burtă de vită 1 kg 13 lei 99, Ariel, detergent lichid 1 litru 22 de lei 69 și încă 11 produse de curățenie la reducere, pe care le găsești în revista digitală din aplicația Kaufland. O culoare intensă, dar și un păr hrănit și strălucitor? Nou! Garnier Color Naturals, cu 5 uleiuri din fructe. Noua tehnologie de intensificare a culorii într-o formulă cremoasă, pentru o culoare mai bogată. Și niciun fir alb. Noul Garnier Color Naturals. Păr hrănit, culori mai bogate. De la Garnier, natural.
Ceva de lux cu noua tehnologie Odor Block nu ascunde mirosurile neplăcute, ci le neutralizează, lăsând în baie un miros proaspăt de fiecare dată. Ceva de lux cu tehnologia Odor Block. Ceva susține și anul acesta organizația Salvați Copiii în renovarea spitalelor pentru copii. Implică-te și tu cumpărând Ceva și poți câștiga premii. Păpușa Barbie, distracție și păr fantastic! Cu un păr super lung! Wow! Atâtea accesorii din care să alegi! Îmbunătățește stilul și creează combinații unice! Noua păpușă Barbie, distracție și păr fantastic! Ați urmărit publicitate.